Aceasta care o vedeți acum în filmare este Cătina, într-o vale de pe lângă o pădure de stejar, din comuna Blăjani, foarte aproape de satul Blăjani, la cam o jumătate de oră de mers pe jos. Și s-a copt. Bine, în august am înțeles că o să fie mai plină de vitamine și mai gustoasă și mai bună pentru făcut, nu știu, tincturi, ce și ce să mai face din ea. Și pentru că am uitat data trecută ultima strofă din cântarea mea, așa, dar aș vrea să vă cânt acum. Deci nu te lăsa amărât de cei în jurul tău. Gândește-te la Iisus cât s-a simțit de rău. Când însă-și creaturile ne-nduplecate, cu atâta ură se năpustir asupra lui. Deci de simți că nimeni nu te mai iubește, să știi că Iisus te iubește neîncetat. Iubește tu mai întâi și nu aștepta ca semenii tăi să te iubească mai mult. Dar în curând vei observa că le-ai topit inima, chiar prin dragostea ta neprefăcută. Ce ai primit-o tu în dar de la Domnul Dumnezeu, ca să împlinești prin ea sfântă voia sa. And this is it. Ții, mămica, tu plângi că e soare, mămica.